Bună dimineața, dragi spectatori, dumneavoastră este Dudca Tudor. După cum v-am promis data trecută, azi vom vorbi despre minciuna utilizată în această campanie electorală și nu numai. Minciuna vorbită anume de domnul Igor Dodon. Așa, să mergem. Domnul Dodon, în electoralele anterioare, dumneavoastră susțineați că viitorul Republicii Moldova îl vedeți doar în Uniunea Vamală. Мы будем добиваться денонсации соглашения об ассоциации с ЕС. Как это практически можно сделать? Мы зарегистрируем, мы уже разработали, мы зарегистрируем законопроект об аннулировании того закона о ратификации соглашения об ассоциации с ЕС. И Молдова будет вступать, и мы будем этого добиваться, в Евразес. Я уверен, что будущее Молдовы, сильной Молдовы, рядом с Евразес или в Евразес rядом с Россией. Pe când acum în campania electorală din 2016 la postul de președinte, la dezbaterile cu doamna Maia Sandu, dumneavoastră s-a confirmat. Eu pledez pentru relații bune în continuare de parteneriat cu Uniunea Europeană. Regimul liberalizat de vize va rămâne în vigoare. Relațiile bune cu România și Ucraina vor rămâne în vigoare. Domnul Dodon, dumneavoastră totuși aveți o poziție sau nu aveți o poziție? Dumneavoastră singur spuneți că un bărbat, un polițian adevărat trebuie să aibă o singură poziție. Но нельзя быть чуть-чуть беременным. Нужно иметь четкую, ясную позицию. Cum se numește așa tip de om, domnul Dodon? Curvă. Eu vă spun, dacă dumneavoastră nu știți, eu vă aduc aminte. Se numește curvă. Spuneți-mi, vă rog, pe parcursul ultimilor 25 de ani, ce bun am avut noi de la Federația Rusă, de la același Kazakhstan, de la aceeași Belorusie, ce bun am avut noi. Considerați acolo că doar câteva vinuri am exportat și atât. Acum spuneți, ce investiții mari am avut noi de la aceste țări pe parcursul ultimilor 25 de ani? Zero. Zero investiții. Toate investițiile care au venit în Republica Moldova, fie pentru a izola o grădiniță, pentru a izola o școală, pentru a repara un sistem de încălzire sau pentru a construi, a renova un spital, un centru medical și tot așa mai departe, toate aceste investiții au venit din Europa. Cât de mici nu au fost, toate au venit din Europa. Indiferent dumneavoastră vorbiți că în Europa e rău de tot, acolo tot se închide, ei n-au nevoie de noi, oricum toate investițiile au venit din Europa. Însăși belorusii care trăiesc destul de bine, care au industrie dezvoltată, la care lumea lucrează, au posturi de muncă, nu fug de acolo, ei singuri nu mai sunt mulțumiți de această Uniune Vamală, de acest în prealabil de Rusia. Контрабандных товаров от своих партнеров по таможенному союзу мы в Беларуси получаем значительно больше. Турецких, китайских товаров, не обязательно продовольственных. Продовольственные не могут конкурировать в Беларуси с нашими товарами. Продовольственные товары. Непродовольственных товаров туча. И мы не предъявляем никогда Российской Федерации претензий, в том числе и Казахстану. Но тем не менее Россия повела себя неприлично, запретив многим предприятиям поставку продовольственных товаров на территории России. Возникает вопрос, почему это произошло? Разного рода жулье, которое вертится в России, сегодня хочет нагреть руки на российском рынке за счет взвинчивания цен. Поставка белорусских товаров значительно сдерживает рост цен в Российской Федерации. А естественно, кому это не на руку, мы знаем. Но это их проблема. Вопрос состоит в том, что Россия пошла на нарушение всех наших договоренностей, которые мы достигли в таможенном союзе. Și bine, după cele spuse de domnul Lukashenko, respectiv analizând investițiile care au venit parcursul 25 de ani, cum puteți spune că în Uniunea Vamală e bine și acolo nu o să ne fie bine? Domnul Dodon, ce-s cu minciunile astea? Apoi, ați promis, nici n-ați spus, dar ați promis că veți mări locurile de muncă în Republica Moldova. Domnul Dodon, chiar mi-e interesant, pe seama cărui factor dumneavoastră veți mări locurile de muncă în Republica Moldova. Toată lumea știe, respectiv și dumneavoastră știți, că locurile de muncă depind de industrie care lucrează în țară. Dacă lucrează uzini, fabrici, anume, dacă lucrează industrie, fie grea, fie ușoară, numai în cazul acesta sunt locuri de muncă în țară, fiindcă datorită anume industriei țara și se îmbogățește și economia se ridică, datorită industriei. Industria e cel mecanism care aduce banul în țară. Ca să dezvoltăm industrie, e necesar ca să avem o piață de desfacere peste hotar, fie în Rusia, fie în Europa. Și atunci când este o piață de desfacere, uzinele, fabrice, peste noapte apar, nu e o problemă.
Нету рынка, куда экспортировать. Și nu mai aduceți aminte atâta de fabricile care în anii 90 au rămas de la Uniunea Sovietică. Erau niște ruginituri. Da, ele au rămas, dar cu regret noi nu am avut piață de desfacere Нету рынка, куда экспортировать. ca să livrăm acea marfă care noi putem să o producem. Cu atât mai mult că marfa care noi putem să o producem cel puțin la timpul acela nu era atât de întrebată peste hotar. Fie Rusia, fie sau Europa. Problema era în politica externă, fiindcă nici rușii, cei care tare țin la noi, respectiv nici Europa, nu aveau interes față de produsele noastre. Europa nu avea interes de motiv că la noi erau alte standarde, rușii de motiv că îi săraci mureau de foame și pe lor marfă nu puteau să o consume sau nu puteau să o livreze și tot așa mai departe. Ca să concretizez, în privința locurilor de muncă, la noi la momentul actual în Republica Moldova, lucrători care aduc profit și plătesc impozit sunt cam vreo 350.000. Adăugător, sunt cam încă 250.000 de funcționari publici care doar plătesc impozite, dar nu aduc profit. Și mai avem cam în jur de 700.000 de pensionari care iarăși trăiesc pe seama la cei 350.000. Deci, în Moldova se primește că pe seama la un singur muncitor trăiesc aproape ca un funcționar public și doi pensionari. Domnul Dodon, asta e cea mai mare prostie. Eu sunt lucrător, nu funcționar public. Eu sunt lucrător care lucrez la o companie privată. Respectiv, pe seama mea trăiesc doi pensionari și un funcționar public. Să mă iert, domnul Dodon, într-așa structură socială. La eu am 4 bunei care tăți sunt decedați. La mine tată e decedat și eu am rămas unica mamă în viață care nu-i pensionar. Pentru cine lucrez eu? Pentru cine achit eu acel impozit dacă eu nu am niciun pensionar? Pentru cine? Pentru cei străini, domnul Dodon. Numai în Moldova s-a văzut așa prostie ca un lucrător care aduce profit să ție doi pensionari și un funcționar public. De râsul lumii, domnul Dodon. Altfel nu pot să explic acest fapt. Apoi, dumneavoastră ați promis majorarea pensiilor cu 20%. Как вы на 20% собираетесь повысить пенсию? За счет чего? За счет тех резервов внутренних, которые у нас есть. Что И мы это за это знаем резервы? как. Говорим сейчас или после Говорим рекламы? сейчас, иначе, боюсь, забудем. Что за резервы? Резервы внутри страны есть. То, что происходит в реальном секторе экономики, то, что у нас там делают с налоговым администрированием. И это все знают. Мгм. Опять налоги. Noi suficient că un lucrător simplu care aduce profit ține un funcționar public și doi pensionari, dar și mai vreți să mai puneți încă povara pensionarilor încă o dată deasupra. Asta deja nici nu e de râsul lumii, asta e batjocură față de cetățenii care lucrează în Republica Moldova și care cât de cât încă mai mențin situația aici. E pozor mare, domnul Dodon. Ce am observat și ce în specific dumneavoastră este să stipulați cu diferite minciuni. Acum în campania electorală prezidențială, la dezbaterile cu doamna Maia Sandu, ați speculat cu minciuni de tipul sirienilor, de tipul minorităților sexuale și tot așa mai departe. Adică deschiți, amăjiți în fața camerelor. Una mână. A doua, ce am observat dumneavoastră că inventați legi, asta e una, a doua, falsificați documente și arătați documente false cu diferite decrete inventate de dumneavoastră ca să defavorizați fie oponenții dumneavoastră politici. Un exemplu. Кстати, тоже вопрос. Вот в 2012 году, у меня тоже стенограмма есть, Мариан Ильич проголосовал в парламенте за закон о регистрации сексуальных меньшинств. То, что касается, где можно делать... Нет такого закона, есть, у нас должны есть, возразить. есть. Мы как-то в одной передаче уже обсуждали Я не с вами закон о дебатирую. равенстве шансов. Если захочет Мариан Ильич ответить, он ответит. O asemenea lege nu există, domnul Lupu v-a confirmat, respectiv și domnul Anatol. Dumneavoastră oricum în continuare ați ținut una și bună, precum că o asemenea lege este. Eu cred că dumneavoastră sunteți un om destul de deștept și dumneavoastră știți că o asemenea lege nu există. Dar scopul dumneavoastră a fost să spuneți odată în fața camerelor asemenea prostii și lumea proastă, lumea fără scaun la cap, de asta frază și sanină, de Anatol a negat această minciună a dumneavoastră, oricum e sanină anume de prima frază spusă de către dumneavoastră. Și atât. Asta nu e unicul caz. Anterior, când dumneavoastră ați fost la dezbatere cu domnul Dorin Chertoacă, încă în anii precedenți. Și uitați-vă, tot ați vorbit de procurarea acelor 102 trolebuse.
Și ați adus un șir de argumente precum că a fost o spălare de bani, o amăgeală și tot așa mai departe. Uitați ce insinuări dumneavoastră s-a dus în adresa domnului Chirtoacă. Avem aici monitorul oficial al României, care ne spune foarte clar că compania cu care a semnat contract domnul Chirtoacă, primăria, Carpat Belaz Service, are fondatori 11 persoane fizice, unul dintre care este Mladenovici Dușan Florin. Și domnul Stanchevici, de care vă spuneam, din Belarus. Ia uite-l, domnul Stanchevici. Citiți, domnul Dodon, ia uite. Stanchevici Victor. Stanchevici Victor a vândut această firmă în anul 2008 către aceste 11 persoane fizice. Și este vorba că toate transferurile se fac, conform monitorului oficial al României, printr-o firmă care este deschisă în România probabil pentru această operațiune. Avem și invoice-ul în detaliat cum se transferă banii. Și pentru aceasta, domnule Chirtoacă, o să trebuiască să răspundeți. Nu vă supărați. Nicio problemă. Și atunci când ne Dumneavoastră puneți la îndoială decizia Comisiei Europene, a Uniunii Europene, a Băncii Europene de Reconstrucție și Dezvoltare, a Băncii Europene de Investiții, pentru că licitația s-a făcut împreună. Care este problema? Documentele au fost depuse de Belarus împreună cu această reprezentanță. Nu e nicio încălcare de lege. Ar părea frumos, adică frumos ne-s arătat în fața camerelor, lumea a prins firul, după asta imediat lumea a început să vorbească că Dorin Chirtoacă e rău, că el tot așa mai departe. Uitați, la următoarele dezbatere ce a fost? Aici este monitorul oficial, conform cu originalul. Puteți să vedeți. Îl arătați la cameră dacă doriți. Este conform cu originalul. Se poate vedea ștampila la Regie Autonome, monitorul oficial din București. București l-au transmis deja. Oricine solicită un document oficial îl poate primi. Și noi l-am solicitat. Solicitați-l. Și o să fiți surprinși să primiți același răspuns. Ce a făcut tovarășul Dodon? A luat o bucată de text de la pagina 12, iată bucata aceasta de text, a unit-o cu bucata de text de la pagina 14, toată jumătatea din pagina 14, apoi a adăugat o bucată de text de la pagina 15 și a prezentat în emisiunea precedentă acest document. Îl recunoașteți? Îl recunoașteți? Continuați. Îl recunoașteți? Continuați, domnule Chirtoacă. Îl recunoașteți? Continuați. Nesimțire mare, nici măcar nu recunoașteți propriul document. Nu aveți nici atâta curaj să spuneți ce ați prezentat. Iată ce ați prezentat dumneavoastră data trecută. De la dumneavoastră de pe site este. În care ați pretins că sunt 11 cetățeni români fondatori. Acești 11 cetățeni români, de fapt, sunt fondatori la cu tot o altă societate. La societatea Comatchem SA. Și nu au nicio legătură cu Carpat Belaz Service. Dumneavoastră aici ați pronunțat numele Mladenovici Dușan Florin. Este acționar, conform monitorului oficial original, la societatea Comatchem SA. Și nu are nicio legătură cu Carpat Belaz. Carpat Belaz, conform mai multor documente, de la Minsk și din București, este dealer oficial al companiei din Belarus Belcommunmash. Iată scrisoarea oficială de la Belcommunmash Belarus. Eu am contactat întreprindere chiar ieri, am mai citat cu directorul. Iată Oficiul Comerțului România, care spune despre faptul că este vorba despre un fondator belarus pe numele Stanchevici Victor și iată confirmarea de la această societate că el este administrator. Prin urmare, dumneavoastră ați mințit, ați indus în eroare locuitorii municipiului Chișinău, precum că primăria ar fi avut treabă cu o firmă românească cu fondatori români și că s-a transferat un comision de 2,5 milioane euro. În final, această întreprindere, Carpat Belaz, a ajuns la primăria municipiului Chișinău la inițiativa companiei Belcommunmash din Belarus. Ei așa au ales să participe la licitația internațională organizată de primărie, anume împreună, producătorul cu dealerul. Și la plus au participat 3 firme din Rusia și una din Ucraina. A câștigat Belarus. A confirmat consultantul BERD, care este domnul Greciuha de la Moscova. Au confirmat reprezentanții BI și Comisiei Europene. Licitație internațională desfășurată transparent. Inițial a fost vorba să fie procurate 90 de trolebuse. Până la urmă s-au procurat 102. Dorin Chirtoacă v-a adus un șir de argumente, dumneavoastră a spus minciuni și uitați-vă. Este vorba de firmele Aldora Art și Tafes Lux. Cunoaște așa persoană Lucianu, domnule Chirtoacă? Lucianu? Da. Lucian Chirtoacă este fratele meu. Dumneavoastră știți că dumnealui este proprietar acestor firme și pe parcursul cât dumneavoastră ați fost primar al municipiului Chișinău, a ajuns cu o cotă în piață de la 0 până la 40%. Cunoașteți sau nu? Da sau nu? Tafes Lux, fratele meu nu are nicio legătură și asta am mai răspuns. Tafes Lux aparține domnului Vieru Călin. Ați încurcat firmele.
Mai bine uitați-vă în gospodăria proprie, cu hectarele de la Ciocărlia, cu amestecurile cu familia Voronin și așa mai departe. Acum, domnul Dodon, dumneavoastră nu vă-i rușine, om mare, politic, care sunteți doar pentru binele societății și tot așa mai departe. Cum dumneavoastră spuneți așa minciuni în fața camerei? În fața camerei la un întreg popor care v-a ales domnul Dodon. Eu nu pot să înțeleg chestia asta, adică într-atâta de mincinos sunteți, la fiecare pas numai minciuni peste minciuni și altceva nimic, domnul Dodon. Apoi, tot spuneți ce a făcut el, că ia că l-am votat pe el și nu mai avem nimic în Chișinău ăsta și tot așa mai departe. Să vă spun eu ce a făcut domnul Chertoacă? Sau ce? Sau dumneavoastră uitați ce a făcut el. Dacă nu știți, uite, eu vă aduc aminte, eu vă arăt ce a făcut domnul Chertoacă. Proiecte în dezvoltare, are rezultate, are lucruri pe care nu le-a mai făcut nimeni până în prezent, 160 de buse, Valea Morilor rezolvat, stația de epurare rezolvată, drumuri 20, iluminatul la aeroport și multe altele. Cine dorește raportul de activitate îl poate găsi pe site-ul primăriei. Mulțumim, strada pietonală, cu adevărat, și multe alte lucruri pe care nu le-a mai făcut nimeni, din păcate, până în prezent. La acestea se adaugă proiecte cu finanțare de aproape 1 miliard de euro, care urmează a fi investite în Chișinău în următorii ani. Până în prezent s-au făcut proiecte în valoare de aproape 1 miliard de euro. Deci cineva a furat 1 miliard de euro, inclusiv cei care se dau mari eroi, și doamna Grecean are luate credite la Banca de Economie și alții pe acolo s-au ocupat cu una alta. Respectiv, continuarea dezvoltării durabile pentru a crea locuri de muncă, 1, 2, continuarea proiectelor de asamblare a trolebuzelor, câte 20 pe an, chiar câte 40, dacă va fi posibil, cum va face anul ăsta, cam 100 de milioane de lei. 3. Continuarea reparației drumurilor, și asta e cel mai important proiect acum, Ștefan cel Mare, Alexandrii, 31 august. Niciun candidat nu vorbește nimic despre reparația principalelor drumuri din Chișinău. Indiferent cine ar fi primar, este principala preocupare ca drumurile cele mai importante din Chișinău să fie reparate, cum scrie cartea, și mai bine decât s-a făcut Ale Corso. Ei nici nu știu ce se întâmplă în oraș. Puteți adresa această întrebare. Da, eu am văzut că pe parcursul campaniei niciodată nimeni n-a menționat nimic despre aceasta. Le este frică să vorbească despre proiectele care merg deja în Chișinău cu finanțare europeană, 22 de milioane de euro pentru următorii 3 ani. Mai departe, proiectul cu privire la soluționarea problemei aprovizionării cu apă și canalizare, securizarea acestui serviciu pentru următoarea 100 de ani. Asta înseamnă investiții de 60 de milioane de euro în domeniu, finanțare europeană, inclusiv 13 milioane euro grant, de la stația de pompare a apei de la Nistru până la stația de epurare, inclusiv reconstrucția stației de epurare. Următorul proiect ține de rezolvarea problemei evacuării deșeurilor din oraș și gestionării deșeurilor solide. Avem un contract, avem un acord semnat pentru 15 milioane euro pentru următorii 5 ani, aducerea la standarde europene a acestui domeniu, exact cum s-a făcut cu trolebuzele. Finanțarea suburbiilor cu cel puțin 100 de milioane de lei pe an, cum se face și în prezent, de fapt, continuarea acestui proiect pentru modernizarea suburbiilor, și cel mai mare și mai ambițios proiect ține de izolarea termică a clădirilor, de amenajarea curților de bloc cu locuri de parcare, locuri de joacă pentru copii, schimbarea geamurilor, puncte termice individuale, adică, practic, reparația capitală a fondului locativ pe tot Chișinău. Școli, grădinițe, spitale, blocuri locative. Este un proiect în valoare de 500 milioane euro. Suntem la ultima etapă de aprobare. Celelalte proiecte menționate deja sunt aprobate și sunt în lucru. Ele merg. Indiferent cine n-ar fi primar, aceste proiecte vor merge înainte. 4, 8 ani, 10 ani sau chiar 20 de ani proiectul de izolare termică. Noi venim cu proiecte reale pentru Chișinău pe baza unor fapte concrete făcute până în prezent. Și un primar din Moldova, nici în trecut, nici acum, nu a avut asemenea merite. Nu mai vorbim de dumneavoastră. Apoi, când nu vreți să trageți cu obrazul, îl trimiteți pe bufonul și la dumneavoastră, domnul Ciobanu, și încep să arate fotografii la câteva borți din Chișinău care le-ați făcut tot dumneavoastră cu râtul dumneavoastră și nu știi câți ani în urmă, și el face show. Uitați-vă, în campania electorală din 2016, când dumneavoastră erați la dezbatere cu doamna Maia Sandu, cele spuse de către ea în campania electorală, ea a spus o frază fermă și veridică. Că dumneavoastră sunteți un mincinos. Iată, aici domnul Maia Sandu a avut 100% dreptate. Una că e mincinos, a doua că dumneavoastră din cele anterioare am spus, dumneavoastră vă schimbați părerea, sunteți ca curva, vă schimbați păreri la fiecare pas. Iată, uitați, cel mai clar exemplu. Dumneavoastră ați spus, tot timpul ați fost în opoziție. Încă din 2011 până acum ați fost în opoziție. Și tot timpul nu v-a plăcut alianța care a fost la putere până la momentul actual. Dar tot dumneavoastră v-ați vândut ca o curvă pentru 3 milioane de dolari și ați vândut votul dumneavoastră în favoarea domnului Timofte ca să devină președinte. Dumneavoastră, în fapt, sunteți un mincinos, sunteți și o curvă și concret sunteți curvă. Altfel nu vă pot numi, domnul Dodon. În momentul în care dumneavoastră v-ați vândut pentru 3 milioane
în favoarea domnului Timofti, dumneavoastră ați mai pierdut onoarea de a mai fi cetățean al Republicii Moldova. Ați rupt cetățenia română, acum puteți vă rupe și cetățenia moldovenească, dumneavoastră nu meritați fiți cetățeni al Republicii Moldova. Sunteți o curvă și cu venirea dumneavoastră la putere vă asigur că Moldova asta să mulțească curvile în vedere în politică. Tot atât accentuați că politicienii, că scoateți oligarhii la putere. Dar de ce anume oligarhi, dar nu spuneți și milionari? Poate de motiv că dumneavoastră tot sunteți milionari? Și tot îmi pun întrebarea, ce vă ține dumneavoastră la putere? Atâta puteți să-i măscăriți, toți politicienii, indiferent din ce partid electoral nu ar fi, dumneavoastră îi măscăriți în chip și în mod, precum că n-a făcut ce, precum că stă la putere pentru a privatiza ceva și tot așa mai departe. Dumneavoastră, pentru ce stați acolo? Mă închipă de flori de cub, doar că vă place Republica Moldova, da? Domnul Dodon, hai să fim sinceri, dumneavoastră toți sunteți cu interese. Uitați-vă, dumneavoastră singure s-a spus că oamenii bogați stau la putere pentru a-și menține averea sau pentru a mai fura ceva. Uitați-vă, spus dumneavoastră. Олигарх идет во власть либо чтобы воровать, либо чтобы защитить то, что воровал раньше. Deci, dumneavoastră ce apărați? Ce vă apărați, domnul Dodon? Dacă lumea nu știe ceva, uitați-vă de vulg. Aveți o mașină Toyota Land Cruiser, da? Din 2003. Ați declarat-o la 5.000 de euro. Vă anunț că numai vama la această mașină costă de la 10 până la 15.000 de euro. Primul proprietar acestei mașini este domnul Valentin Zubic. Vă spune ceva acest nume? Fost viceministru de interne din partea comuniștilor. În același timp, coordonatorul operațiunilor de masacrare a tinerilor la 7 aprilie. A lui a fost mașina aceasta inițial. Apropo, astăzi este ziua de naștere a domnului Victor Boboc. Îl cunoașteți pe Victor Boboc? Mai departe mergi. Spuneți, îl cunoașteți sau nu? Iar Victor Boboc este tatăl lui Valeriu Boboc, ca să știți. Și astăzi este ziua lui și ar fi bine să-i spuneți și dumneavoastră la mulți ani cu această ocazie. La mulți ani tuturor care astăzi este ziua de Mai departe, fratele dumneavoastră, Alexandru Dodon, a procurat cel un jeep în anul 2010, fiind șef de direcție la Ministerul Agriculturii. În 2010 nu era șef de direcție. Nu mai era, dar proaspăt ieșit funcționar de la minister, unde era șef pe autorizație la carne și la pește, a procurat un jeep în valoare de 30.000 de euro. Apoi, ruda dumneavoastră, foarte apropiată, Olga Dodon, deține, la vârsta de 29 de ani, 5 mașini de lux în proprietate. Un Mercedes, iată, putem să le vizualizăm, ca să vedem colecția de jeepuri ale familiei Dodon împreună cu familia Voronin. Împreună cu familia Voronin? Da, împreună Suntem într-o familie. Da, am putea numi gruparea Dodon-Vor sau Voro-Dodon sau Dodon-Voron, cum doriți. Un Toyota Land Cruiser a domnului m-ați atins, acum așteptați răspunsul. Asta e a domnului Dodon, aceasta este a fratelui. Aici avem unul dintre Mercedes-uri de lux ale Olgăi Dodon, ruda domnului Dodon. Mai departe avem un alt Mercedes de lux în valoare de 225.000 euro, de asemenea a aceleași persoane. Un Jeep, cel mai mare Jeep Mercedes, 100.000 de euro, 2008, procurat nou-nouț. 80.000 de euro, un alt Jeep, de asemenea în proprietatea domnișoarei. 150.000 de euro, un Porsche Panamera, mașină de lux, aflată în folosință la domnișoara Dodon. Ion Dodon, tatăl domnișoarei, un Jeep Freelander în valoare de 30.000 de euro. Pentru campania electorală, domnul Dodon și-a luat o Șkoda Superb de 20.000 de euro. Acum ascultați mai departe. Cum se face că o domnișoară de 29 de ani, ruda dumneavoastră apropiată, Olga Dodon, este în proprietatea unei case în valoare de aproape 4 milioane de euro pe strada Vânătorilor 41, pe care a cumpărat-o de la Anatol Koval, care a fost director la Metal Market, firma lui Oleg Voronin. În același timp, domnișoara respectivă lucrează ca arhitect, sau a lucrat ca arhitect cel puțin, la aceeași firmă, Mold Construct Market, care pe strada Ciocărlia a acaparat 4 hectare de pământ în municipiul Chișinău. Iată schema de lucru. O altă întrebare. Familia Filipov vă este cunoscută? Sunt multe persoane cu așa familie. Filipov Diana și Filipov Lilian. Vă sunt cunoscuți? Probabil da. Nu cumva sunt fiii dumneavoastră? Mai departe, nu. Așa, acum ascultați. Domnișoara din 84 lucrează sau a lucrat manager la Casa Vinului. Cum se face că domnișoara în cauză v-a dat dumneavoastră în folosință un Mercedes S-clase 320 CDI din anul 2005 în folosință pe 5 ani, din 2010 până în 2015, pe care nu l-ați declarat. Asta unul la mână. Doi la mână. Cum se face că domnișoara se face proprietar, fondator la SRL Casa Vinului, nu la SRL Casa Sărbătorii, de la Moldexpo, cu 12,5%. SRL înființat în anul 2007, așa, unde fondator principal este domnul Coropceanu. Și Casa Sărbătorii îi Dodon. Casa Sărbătorii,
fondator este să doamna, înțeleg. ascultați-mă vă rog, Casa Sărbătorii, fondator este doamna Diana Filipov, Maceac, pe numele de fată, fina dumneavoastră, cu 12,5%, care a înființat această întreprindere pe vremea când dumneavoastră erați ministrul economiei și patronați activitatea la Moldexpo. 12,5% seamănă exact cu un comision, seamănă exact cu cota parte pe care o mai cer unii funcționari pentru a obține profituri din activități private. Și iată domnișoara la 26 de ani, 27 de ani, ajunge cu 12,5% fondator la un SRL, patronată întreprinderea de Igor Dodon și vă dă în folosință un Mercedes 320. Acestea sunt date din compania electorală când nevasta ați pledat pentru postul de primar. Dar de atunci până acum, cine știe cât s-a schimbat și încă ce avere nevasta s-a mai agonizat? Bună oară, hotelul Codru și multe altele. Importul cu carne și tot așa mai departe. Domnul Dodon, de râsul lumii, amăjiți în fața camerelor că sunteți într-atât de sfânt, dar dumneavoastră sunteți un laș și un mincinos. Vă spun care este motivul că dumneavoastră mergeți la biserică. Nu că să vă ispășiți păcatele, vă spun sincer. Dacă să dați mită și la sfinții și ei ca cumva să ierte păcatele. Dumneavoastră într-atâta sunteți păcătos, într-atât sunteți sufundați în păcate, că damneja nimeni nu vă mai iartă, sincer. Domnul Dodon, poate o lume întreagă poate să spună că sunteți un președinte a tuturor, dar eu vreau să vă spun una. O simt că sunteți președinte a tuturor, fiindcă toți au nevoie de gandoane, una la mână, a doua la mână. Mă doare inima și îmi pare rău că pe parcursul a 4 ani sau 8 ani vom avea doar anul porcului. Cu regret, asta e adevărul. Îl primiți, nu-l primiți, asta deja e decizia dumneavoastră. Bine, pe această notă deja finalizez. În următoarea relatare a mea video eu voi vorbi despre minciuna în ceea ce ține federalizarea, dar asta deja în următoarea mea relatare video. Succes!